Salut! În acest video îți voi arăta cum să cânti manual melodia Tu mă vei pierde într-o zi, așa că rămâi până la final pentru că te va ajuta foarte mult, mai ales dacă ești la început. Acum, hai să trecem la treabă. Varianta live este în si minor și sună așa. Pentru partea de ritornelă și refren vom folosi Mi minor 7, Si minor 7, Mi minor 7, Si minor 7, La major, Fa diez minor 7, Mi minor 7, Fa diez minor 7 și Si minor 7. Pentru strofă vom folosi Si minor 7, Mi minor 7, Sol major cu la mâna stângă, Re major, Fa diez minor 7 cu Do diez la bas. Această înlănțuire se face de 3 ori, iar a 4-a oară avem Si minor 7, Mi minor 7, La major, Sol 7 și Fa diez major. Sper că te-a ajutat acest clip și nu uita, dacă vrei să-ți ofer o testare gratuită de 15 minute pentru a afla nivelul tău la pian sau orgă, apasă pe linkul din bio și programează testarea.